Salutare! Bine v-am găsit la un nou vlog. Eu sunt Maria. Sincer, aoleu, mi-a picat multe. Mi-a picat, de exemplu, Bea. I-am luat și skin-ul normal, mie mi-a plăcut, i-am luat skin-ul. Mi-a picat și Jackie. Mi-a picat și Piper. Dar mi-a picat și Leon. Leon mi s-a părut foarte... Nu știu cum să vă spun, mi s-a părut așa, nu știu, o exprimare mare. Și în plus de asta am făcut și 7000 de trofee. Partea plăcută este bine făcută. Este super șmecher, mai ales că mi-a picat Leon din acest box de aici. Din acest box, nu știu, l-am deschis și mi-a picat. Mi-a picat Piper acum câteva minute de la de aici, de la Mega Box. Ceva gen, l-am deschis, și mi-a picat. Nu mi-a venit să cred, mi-a picat 2 brawler într-o zi. Dar e super șmecheră faza. Haideți să jucăm un match cu Piper de solo. Să vedem. Mie mi-a plăcut foarte mult Leon. Pentru că fuge mișto, îl bate pe oricine, adică în plus de asta n-aș vedea partea rea. Haideți să mergem pe acest om. Piper câteodată e cam slabă. Are și ea vina câteodată că e slabă. Dar și încarcă repede ultimata. Sincer... Îmi apare că n-am net, dar netul este chiar fix lângă mine. Abia merge Piper. Aoleu, spargem între... Da, mulțumesc. Slabă. Plus 2 trofee. Slabă, de-aia mie nu-mi place Piper. Jucăm cu Leon acum, să vedem dacă câștigăm cu Leon. Sincer, eu vreau să câștig pentru că este foarte bine. Leon se mișcă bine, adică, na. Să vedem dacă câștigăm. Cred că ceva gen m-am mișcat de mult și nu prea mai știu să mai joc. Adică, mă rog. Da. Cred că o să jucăm mai bine. Jucăm pe duo. Să vedem dacă câștigăm pe duo. Adică sper să câștigăm pentru că este foarte mișto să te joci pe duo. Câteodată. Ok, haideți să ne jucăm aici. Să ne concentrăm să câștigăm. Bun, mulțumesc. Da, mulțumesc foarte mult. Nu trebuia să mi-o spargi. S-a onorat ea să mi-o spargă. Mulțumesc. Sau el, mă rog, cine-o fi. Fost. Nu cred. Așa, bine, câștigăm. Să câștigăm acum. Da, e cineva? Nu e nimeni. Da, din păcate... gata, am găsit, din păcate am găsit o echipă bună. Haideți că mai ne ascundem să mai luăm puțină viață. Gata. Chiar când se dau acolo să intru în tuvă, chiar atunci, haideți că moare. Moare singură, dar mergem să o luăm. Și ne-a zis că nu merge. Mergem să omorăm și pe aceasta. Bun, gata, am omorât. Să vedem. Uitați pe aici. Să-i omorâm. Gata, în sfârșit gata. Am murit, plus 9 trofee. Este plus 9 trofee. Da. Bun. Mișto, gata. E chiar bine. Cam de obicei nu câștigam așa de repede. Cam mișto, nu?
Haideți să dăm acum așa, 21. Haideți să dăm cam așa. Nathan. Ok, ready. Sincer, e plăcută situația asta de a te juca și a câștiga. Din păcate, era SES. Am și murit. Ce credeți? Am dat din greșeală acolo SES. Da. Nu mai durează, după meciul ăsta o să ies și eu, pentru că am ceva de făcut și mi-a cam mult de editat. Sincer, am ceva aici de făcut și am... nu cred. Nu. Wow, cât am supraviețuit, cu 25 de viață am supraviețuit noi astăzi. De fapt, eu am supraviețuit. Voi vă uitați, eu mă joc. Sincer, cred că aveți și voi Brawl Stars. Nu degeaba așa. Am pierdut la momentul ăsta. N-am pierdut. Sau am pierdut? N-am pierdut, cred că. N-am pierdut. Este bine. S-a dus în tufiș. Să nu moară. Sincer, acest nume este în turcă sau în altă limbă. Franceză, nu știu. Nu cred că e. E în turcă. Ce mai aveam vreo șansă? Nu. Nu mai era nicio șansă. Dar este bine acum că am câștigat. Este chiar așa de bine încât mă felicit. Da, deci mie mi-a plăcut. Aici avem frumos așa lejer, frumos aici. Mișto. Așa, dar cel mai foarte interesant este că mi-a venit așa în ordine. Mi-a venit Bea, mi-a venit Jackie, mi-a venit Leon și mi-a venit Piper. Da. Să vă spun și cum a venit. Deci prima dată mi-a venit într-un chest. Ia. Mi-a venit într-un big box. După el mi-a venit într-un big box și într-un chest și într-un mega box, pardon, mi-a venit. Deci așa că este bine. Adică, mă rog, mai putea să pice ceva. Sincer, dar mă mulțumesc pentru că văd că nu mai am chiar așa de multe cărți nu mai am chiar multe cărți să le am pe toate. O să fac, cred că și eu, 8000 de trofee. O să mai ne vedem pe la 7030, 7040 de trofee. Eu sunt Maria, la revedere. Oricum, dacă nu mai am postat de mult timp, pa!